La 6 decembrie, în sala mare a Palatului Republicii, s-au deschis lucrările Conferinței Naționale a Partidului Comunist Român, consacrate dezbaterii unor importante măsuri menite să ridice pe trepte calitative noi întreaga activitate de edificare a României socialiste. La sosirea în sală, conducătorii partidului au fost salutați de asistență cu îndelungi aplauze și ovații. În prezidiul conferinței au luat loc tovarășii Nicolae Ceaușescu, Chivu Stoica, Ion Gheorghe Maurer, Gheorghe Apostol, Alexandru Dârlădeanu, Emil Bovnăraș, Alexandru Drăghici, Paul Niculescu Mizil, Ilie Verdeț, precum și membrii supleanți ai Comitetului Executiv al Comitetului Central al Partidului. Tovarășul Nicolae Ceaușescu, secretar general al Comitetului Central al Partidului, deschide lucrările conferinței la care participă delegați și invitați, reprezentând toate domeniile de activitate din țara noastră. Lucrările primei ședințe au fost conduse de tovarășul Chivu Stoica. Întâmpinat cu vii aplauze, a luat cuvântul tovarășul Nicolae Ceaușescu. Stimați tovarăși, Comitetul Central al Partidului supune Conferinței Naționale spre dezbatere și aprobare măsuri de perfecționare a conducerii și planificării economiei naționale, a metodelor de organizare și conducere a vieții sociale, corespunzător noi etape de dezvoltare socialistă a țării, precum și principiile de bază ale îmbunătățirii organizării administrativ-teritoriale a României și sistematizării localităților rurale. Măsuri de o importanță deosebită pentru opera de desăvârșire a construcției socialiste, pentru accelerarea progresului material și spiritual al societății noastre, pentru viitorul poporului român. Tovarășul Nicolae Ceaușescu a făcut o amplă expunere asupra succeselor dobândite de poporul nostru sub conducerea partidului în cei 20 de ani de la proclamarea Republicii, în toate domeniile vieții economice și sociale. Pe calea trasată de Congresul al IX-lea al partidului, ansamblul măsurilor supuse dezbaterii și aprobării Conferinței Naționale va imprima un nou și puternic dinamism întregii activități materiale și spirituale, va asigura cadrul propice stimulării inițiativei creatoare a maselor, în interesul primordial al propășirii țării, al păuririi unui înalt nivel de trai al poporului nostru. În încheiere, vorbitorul a spus: Suntem convinși că Conferința Națională își va exprima adeziunea deplină față de propunerile prezentate de Comitetul Central, față de întreaga politică internă și externă a Partidului Comunist Român și a Guvernului Republicii Socialiste România, că întregul popor român va munci neabătut pentru traducerea în viața hotărârilor conferinței, pentru înfăptuirea politicii de dezvoltare multilaterală a patriei, pentru întărirea și înflorirea națiunii noastre socialiste a României. La sfârșitul expunerii, cei prezenți au aclamat pentru Partidul Comunist Român, pentru politica sa închinată cauzei socialismului, înfloririi țării, bunăstării poporului nostru.